Salut băieți, mei, la un live de pe acest canal. Salut Marius, salut băieți, salut Longshot. Nu mai știu, tot mai știu. Mă, nu mai pot deschide mâine serverul că sunt plecat, sorry, ok, nu e nicio problemă. Păi să ne uitați și acolo să dați un like. Și să ne facem acolo 20 de persoane, dați și acolo un share. Ești youtuberul meu preferat, mersi mult. Dacă ești activ pe canalul ăsta și pentru asta. Gădafi, parcă. De la cine RS, de la Red Sport, parcă, nu mai știu, stai să mă uit. Real Sevic, așa. Sau Eric. Nu e timul meu trick, e timul lui Logica, dacă știi, Logica, bro, niciodată mi-a plăcut când am luat pe Fortnite.
bă, niciodată nu-mi place Fortnite-ul ăsta cu aia, că nu mă mai joc. Uite la lumea. Cred că ne vezi, hai să fim mai mulți. Dudica sunt live, Dudica. Pot să joc? Ce Dudica? Mă antrenez, vreau să mă antrenez. Ce te joci după aia? Fortnite mă joc. Ce mai exact? Antrenament. Nu te joci tu? 4, 2, 1, Dudica, dacă sunt live, mă joc doar antrenament. Trocam cu aia azi. Uite bro, na, uite editul meu, na. Asta înseamnă să joci prima dată pe Fortnite, după 10 zile.
dai un duo cu mine. Brother, sunt live și am zis că mă joc doar antrenament. Și fac doar 1v1 la 20 de persoane. Așa cu mine. Nu înțeleg, bro, niciodată n-am avut o persoane cu el. Dar ce dracu cu aia, stau să muncesc atât, mă las de top și gata. Nu mai stau nici cu stres, nici cu lag performance. Am ajuns la 1500 de abonați, bro. 2 persoane pe live. Asta e tot, bro. Mai Max Infinite poate să se uită toată mea la Max Infinite. Max și altele care nu mai postează deloc. Dacă fac alte jocuri, o persoană maxim pe live. Nu știu ce să fac, băratele. Nu mi iese tricul. Nici asta nu mi iese când e lag. Na. Lagul vieții, brodere. Cum să te joci, mă, Fortnite, mă? Uite la Fortnite-ul. Uite Fortnite-ul, brother. Uite lag, na, uite lag. Îți aduc un prosă marca de Destiny. Ia uzi. Uite lagul. Băi, dacă se vede și pe live, lagul e clar. Uite lagul ăla. Nu pot, mă. Uite, na, uite lag, bro. Mă fac pe 3 de Unlimited.
Și mă pun pe nier. E creativ. Bitches on the drip and now they on fire. Shawty said she coming through with coca. I said dirty need to go up. Ballin' at the city getting more love. I feel like the middle we just show up. Lagul, frate. Every shot landing, every shot landing, every shot, every shot. Nu pot de lag să mă joc Fortnite. Nu pot Fortnite să mă joc prea de live. Doamne, de ce? Am PC bun și de câți herți e monitorul, nu știu. E așa. Nu mai știu cum se numea. Ori 144, ori 120 parcă, nu mai știu. De 60 degeaba ții pe mai mult de 60 FPS. Ia să punem pe 60 FPS. Uite, vezi cum se mișcă pe 60 FPS-uri? Lag, bravo, cel puțin mie mi se mișcă fatality. Nu pot așa. 120 FPS. Uite, așa pot. Greu pot și așa. Nu putem vedea diferența că e dublă în 60 de FPS maxim, da.
da, am lag grav. Dacă v-ați uitat la mine pe monitor, rupe pe lag. Ia uite-l, gata. E început cu drop frame-uri acum. Uite, nu pot. Deci pur și simplu nu pot să joc cu lag-ul ăsta. Niciodată n-am putut să joc sau să editez când sunt live pe Fortnite. N-am bro, cum? Hai, poate mai are câteva etape de e perfect. Rebelion, mă auzi? Că n-are un pic de lag. Te aud, te aud. Câte persoane ai pe live? Puține. Câte? Puține, mă, 3. Hai, dăm 1v1 dacă vrei. Păi? A? N-am 20 de persoane să dau un vreunul, dar bine, hai, dăm. Hai, să vedem. Facem apă. Fă-i tu mapă. Pur și simplu am lag grav. Uite, na, uite. Hai bă, să dăm 1v1. Ia bă că post processing pe high și motion blur on. Să vezi cum se mișcă. Post processing pe high și motion blur pe on. Aha. Aha. Hai că... A, mă rupe. Într-adevăr arată mult mai ok și puțin mă ajută, da. Dar nu. Bă, dăm 1v1. Da, mă, pregătiți mapa. Unde ești? Nu te văd. Pregătiți mapa. Pregătesc eu? Dar cine? Te ajută la ce mai smooth. Nu știu. Hai că mă rup în credința asta. Făcuși, mă. Nu pot, mă. Nu pot, pur și simplu, nu pot să mă mișc cu el. Parcă băga 1v1, Dudică. Bă, Dudică, băgai 1v1. Cum să iau mapă? Pusă sau nu mapa? Păi nu știu ce mapă să pun. Alo, Gucci. Ha, lasă pe asta. Mersi, Ofeli, că m-ai ajutat și cât de cât. O să-ți dau și moderator pentru că știi cât de cât activ pe lever pe mine. Ei. Arme. Fără se merge, mă. Arăpam și se vede, da? Fără se merge. Stai, ok.
Uite lag. N-a lagul, gata. Bravo, cine? De 720 se vede mai pixelat. Mersi de mod, nu e nici problemă. Deci trebuie mai mult. Hai. Ok, n-a lag, brother. Nu mai suport coaie că am un calculator bun și numai pe jocul ăsta mergem la coaie. Deci pur și simplu numai pe jocul ăsta merge în 3 FPS-uri. Sau FPS-uri, depinde cum vorbiți voi. Dacă mi-au high ground-ul așa. Bam. Bă, Gigi, cât am lăsat? Dar nici nu trebuie să mă omor foarte mult pentru kill-ul tău ăsta de aici. Adică nu te-am înțeles. Adică jucai iurea și tu te omori. M-a lăsat 67. Hei, 7, mă. Dar unde ești, mă? Deci ca să cap de un frame drop-uri trebuie să te duci la setări la joc, la Nvidia Highlights pe așa. Apoi după să te duci la Alt Tab. Mor dacă vă set priority. Set priority. Haide, mă.
Ia. Să văd ce face. Joc la flegma acum. Ia. Era o setare care făcea așa ca procesorul să se concentreze cel mai mult pe performă. Era bine. Sunt pe sus. Mă interesează jocul de dictor. Perfect, gen. Zicea Zorin că o să bage stretch resolution înapoi. Ar fi blană, mă. Bă, și bine că mi-am amintit și cred că de la rezoluția asta mi-e așa am prost format-o. Înainte cu 1080, pe 1080 era blană bombă, bă. Un pic de lag n-aveam. De reset că suntem spectate. O să dau un vot. Revenim, mă uit. Te aud. Cât aș pe avei? Nu știu. Jucam ceva, un squad, ceva cu ăsta. Nu știu de asta. Ceva, că am plictisit. Bă, când sunt deștept. Numai că acces is denied. Eu l-am pe normal, nu l-am pe high. Încerc să faci colaborări cu alți youtuberi sau să faci o serie de 1 pe 1, așa o să crești mai mult pe YouTube, părerea mea. Bro, degeaba. Mă cunosc eu dacă o youtuber mai popular, dar nu știu ce să zic. N-am mai vorbit cu youtuber popular de mult. Trage!
acum mă joc la Phantom. Hai să vedem. Dacă mor eu sau ei. Și mai și mie cu aceste idei, uneori mergea, uneori nu. O, probabil că sunt în Fortnite, probabil de asta mi-a arătat. Hai, v-am lăsat că vreau să fac setare. Hai că nu-s prost. Da, știu, dar nu gândi deloc pe asta, oi, dar prost sunt. De așa că trebuie să mă apară. Poate noroc să-ți meargă. Poate. Terminăm sau ce faci? O bine, ok, salut. Nu vreau, așa mi-a lag, frate. Mulțumesc oricum, Feli. Da, m-ai ajutat într-un fel, că nu mai am chiar așa lag-ul, dar totuși. Băi, e bun că nu mai am lag-ul așa. Dar degeaba că nu merge cu editul și foarte bine. Uite-mă la prieteni, joci cu mine. Nu știu, bro, nu vezi că m-au complicat aici cu lag-ul pe Fortnite. Nu pot să-l construiesc cu lag-ul meu. Mă arăt în parcă e blesteamat de lag-ul ăsta, parcă... Am ți-am numai toate setările pe Epic și o calculator mai prost decât mine. Și merge mult mai bine. Bă, și la DSPC, dai click dreapta cu property după diagonal system.
spune Bombex XL 95. Îți se schimbă culoarea la bara de gigant. Dă-ți frate aici, așa. Spune. Spune. Futuți. Morți, mătii. Auzi? Hai zi. Da, eu te aud, tu mă auzi? Te aud, te aud. Îți plac așa de dranurile în general? Nu știu ce să zic. Ok, și eu am un canal de YouTube un pic mai slăbur, să recunosc, de 58 de abonați, cam așa, și organizez un fel de concurs, poți să-i spui, că dacă ești pe locul întâi, pe de un deadrun făcut de mine, atunci, adică trebuie să ai cel mai scurt timp ca să ieși. Primești gift de 500 de Night and Shop, dacă ești pe locul 2 primești gift de 200 și dacă ești pe locul 3 primești mod la mine pe canal sau pe orice loc, 1, 2 sau 3 primești mod la mine pe canal și ai fi al 10-lea dacă joci și tu. Te bagi? Când se fac de dramurile astea? Poftim? Când se fac? Când joci te referi? Da. Să-l dai Luni. Luni. Da. Peste 2 zile. Așa. Niciodată să te mai? Că pe 8. Și dacă vrei te poți juca și acum să vezi cum e harta, să te obișnuiești. Hai, arată-și mie harta. Acum. Cum a să trag de furnă și să moară Jana. Fai, n-ai pe ce să te joci, mă, că toate servele au player puțini, numai Zentrix-ul pe care am fost și eu sot. Am sat de-l ca prostul. One Tap-ul mai are playeri. Apex România are playeri. Îl bagi și pe el sau? Nu faci și mie un promo dacă te rog, numai așa te întreb. Pe Apex să nu intri foarte nasol. Ok. Hai aici la harta mea, hai aici la harta mea. Că n-am cod. Să lăsai de Hai că imediat dau start. Așa. Setează-ți limita de FPS la 100, dacă nu poți face din users. O să mă uit, o să văd. Nivelul ăsta e destul de simplu, nu? Oh, bravo!
Stai că nu știu mapa. Da, păi ai timp până luni să o înveți. Oricând vrei, o spui numai să ne uităm pe hartă. Știi? Hai condus tu să... Am bouncer în spate, l-ai văzut, nu? Nu văzut nimic. Stai în bouncerul ăla și mai ai unul în spate. Dar nu neapărat acum poți face după live, am înțeles. Ah, De unde trebuie? acolo. Deci cum se uită bouncerul ăla, al treilea în față, că mai e unul în stânga. Ah, Perete. Nu în elimination zone-urile alea. Ah, aoleu, nu ai pus tu acolo, n-ai pus tu acolo un checkpoint, ce? nu, că oricum dacă vrei să scoți cel mai bun timp trebuie să faci cam din prima toate. Scuți. Aproape. Te aștept, că am trecut. Ok. Hai să spun un secret, înainte să atingi bouncerul ăla de lângă elimination zone, uită-te rapid în dreapta, așa înspre bouncerul următor. Bouncerul următor e acolo. Uite cu aia. De 2 ori mai încerc, dacă de 2 ori mai merge, gata, mă las. Ok. Treaba ta. Și dacă nu participi atunci luni. Pe ăsta, mă. Deja participă nou cu tine 10 ar putea să... Mamă! Uite cu aia, na. De dranul vieții. Da, te uiți bine, numai că... Trebuie un pic să mergi și așa tu cu... Pe D, de exemplu, că tu apeși pe calculator. Repede am vezi Discord, Patroclă. Apeși pe D un pic. Yeah!
Hai că ai fost de aproape de data asta. Coaie. Am văzut, băieți, după o să băgăm Fiber, că a făcut 4 server de 32 de playeri. O să intrăm toți pe de... Nu! Yeah! A? Ce e un pom? O, pe tu ai jetpack? Da, eu am jetpack că e la nivelul 4 sau îi să fac ceva, am trecut fără jetpack. Ai, mă. La nivelul următor. Dă-mi jetpack-ul ăla ca să-l trec, că nu mai spart. Pe ce server? Pe Visual Park. Nu mai știu nici unul. Și cu jetpack-ul nu trec, broadere. I-am trecut iarăși. Până mă învăț și eu, până trec și eu odată, după mă învăț. Da. Hai, mă treci pe sus. Da, ca să știu, particip luni până la urmă. Mă mai gândesc. Ok, dar să-mi spui. Până luni pot să-mi spui. Aaaa, du-te, n-ai venit de aici, Gucci. Ai văzut? Ce bun sunt. Da. Și noi bai pe aici. Am un ping bagaj. N-a cam trecut. Bun, ce avem aici? Da. Eu fac și cu ping-ul. Stai numai un pic. Tu continuă numai. Unu, 2, Mă auzi? 3. Man. Da, 4, Vezi că vine în competiție la mea, e problema? 6, 7, nu. Cu? Oh, nu. Salut. 9, 10, perfect. Salut, salut. Bă, ce dracu-i cu ping-ul ăsta, mă? Mă, dar ăștia după creativ se pot sparge. Nu. Să apeși pe găsă, se deschide la mâini sunt. Uite, atât de trebuie să faci. Ah, da, lol, ce vreau sunt. Bă, dacă n-am lucrat... Bradere, sunt începător. Adeștea. Stai la partea asta. Nu! Bă, dar cum faci saltul ăla? Că eu sunt paletă. Nu spate, bradere. Cum faci saltul ăla? Că e paletă. Stai că eu încerc să vin înapoi și să arăt. Deci, aici, te lipești aici, așa de perete, te dai un pic în dreapta și pe rapid în stânga. Dau un pic dreapta și după rapid în stânga, nu merge. În timp ce merg în fața. Da. Bă, cu mine e mare problemă. Crede-mă, că-s paletă la planuri. Dau un pic în față, mă dau un pic în dreapta și apoi în stânga. Mă dau un pic în față, în dreapta și în stânga. Bă, ce bun sunt. Da. Ce, nu mai sunt bun. Carva. Ia uite pe asta, vine de aici. De 10 minute și nu mai ai ce să De 10 minute. Bă! Eu trebuie să mă duc la fotbal, poftă cu live respectate.
Mersi, bro. Respect și ție. Auci. Uite, deci stai să-mi explic aici, deci... Uite, stai numai un pic, stai nu... Bine. Ce trebuie Nu să fac? trebuie neapărat, dar nu trebuie neapărat să te bați cu ea, numai că ea push în caz dacă tu, de exemplu, acum e luni, o să fie pe timer și tu scoți, de exemplu, 3 minute și 5 secunde, dacă ai omorât 5 boți de ăștia, îți cad 5 secunde, știi? Și o să ai numai 3 minute, te avantajează timerul. Poți veni numai. Băi, am sărit pe ăsta, uai prost. RIP. Mă omoară și boții pe mine, mă. Ce se dă sunat asta? E Titi Rafa. El. Trebuie să sari înainte să lovești ăla. Da, bro, știu eu, sări, da, ea e caracterul meu e cam gras. Tu ești ăla care a făcut ceva cu Simon spune în Fortnite, așa-i? Da. Am vrut să particip și eu. Ai vrut, bine. Iar că-ți brother. Dar nu mai lăsa manule. Sar, mă, sus, mă! E mai sus, să mă arăjam. Hai că le pot face așa răsăcit. Oaie, deci pe mine mă iau toate trapele, chiar dacă nu sunt în trape, pentru că Da, trape... hai să la subscriber, nu glumă. Dar persoane never când e fără notificare. Ce se dă sunat asta? Ai 6 persoane am pe live sau câte? 7. Pasă, pasă. Asta și le păcăresc eu astea. Uite, coaie! Coaie, nici nu sunt în trape și mă iau, bă, băiatule! Șama și pe ele, de nu sar, eu prin toate sar! Mă supărai. What was that? Putu-ți trapa, mătii. Ia, mă. Ne, că sunt fără de-aștia în picioare. Uite cu aia. Bă, de ce ai pus set trombon? Că l-ai făcut să piardă. Da, eu l-am făcut. Hai de moralizat. Fugi în caracter! Asta ai trecut. Broadere, dacă te mai... Serios. Cu mouse în sus stau. Deci dacă fac challenge cu mouse-ul, stau în sus cu ele. Zi, mă, Ce, mă? pe ce clasă ai trecut, amu? Cât crezi? 8? Câta crezi? Nu știu, a 8-a. Nu, A câta? 7. Oh, bravo. Hai, morți-mă. Hai tu după mine. Fugi, fugi. Ce să mai vină? Ei, Ui, eu nu sunt începător la ăștia, dar
Ori mă prefac ca prostul, ori mori în trape fără să știu. Like, salvarea mea. Mă, deci nu mai suport! Cum? Samu, drept, ce faci? Prima sau a doua variantă? Nu te înțeleg. Deci ai zis două variante. Amu, ori faci pe nubu, ori mori așa fără să știi. Care dintre ele ești? Ambele. Aha. What the fuck, am avut ping. Am văzut. 301. Bă, vreau și eu, e bine să vrei. Eu nu înțeleg, am spus că e prea ușor nivelul ăsta. Pare că chiar nu e mult se blochează aici. Adevărat. Uite de aici, uite-te că nu m-am mai prefac, fii atent aici. Da, nu te mai plecat. Da, mă, nu mai bine vii tu în spatele meu și le fac eu. Oh. Zi, manule. Gata. Hai mă. Nu vii tu în spatele meu și le fac eu. Hai, fă-le tu, hai. Nu, pe mine mai atrapă că sunt lângă tine, coaie. Pe mine mai atrapă că sunt în spatele tău și pe tine nu te ia, mă ia pe mine. E tică sării. Ia, lasă-mă pe mine că le fac. Fix lângă mine. Lasă-mă Hai, că am fă. pe mine, fac eu aici. Ești prea încet. Stai, nu te mai duc, o să mor, ascult. Știu că o să mor. Da, mă. Sunt pareză, brother. Lasă-mă pe mine că le fac eu, dă-te de aici. Fii aici, a 10-a încercare. Așa. Uitai de ele. Acolo e un secret. Acolo poți să mergi efectiv. Drept în Stai față că- spre cercul ăla. Știu, hai că știu că mă face prost, dar nu mai suport! Trapele vieții! Dacă vin și eu în 2 minute, îți termin instant, așa este și eu la început. Vezi bomba ce-i faci. La Jet Pro. Da. Numai din cauza asta. Da. Păi dacă Nu, vrea, coaie, poate să tu renunțe. vezi unde mai e trapa, tu vezi unde mai... Nu mai suport. Uit! De ce se zici Don Jocman? Eu Dacă am Din văzut trei. că editezi bine. sunt pareză la Dedra. Nu vrei să jucăm un squad sau ceva? Oricum, mai ai numai un minut, că să termină la și Lasă că-l fac eu, pe tot îl fac într-un minut. Record mondial dacă aș trece la trapele ăștia! Îți numai 10 nivele ca să știi și ăsta e al loc. Asta al câtele e? Bă, dar tot! Poftim? Al câtele e? Al 8-lea ăsta la care știu. A, păi dă-te să ți Mai era unul sub. Hai, du-te. Mai ai 3 secunde. 2. Stai că le fac eu acum, gata. Ai de pula mea. Bă, dar tot se blochează la 8 și se termină timpul, jur. Na, că-l trecui! Bă, dar eu sunt curios luni dacă va trece cineva, bă. Cred că rămâi V-Bucks și aia, eu zic. Cred că o să mai am V-Bucks și mi-au și sezonul 10, ei. Gata, mă-l trecui. Da. Hai Bă, jucăm bune. squad. Nu mă, las, mai fac o dată, mai fac o dată. Hai încă o dată. Să joc și eu de data asta. Hai, bă, da.
Bă! Ce? Hai că tu l-ai creat dacă e. A fost created by Air Rebellion. Vezi? Bă, poți să-i dau invite unui băiat? Da. Bine, stai să termin. Era abonat de tău. Da. E prieten Ok, cu mine bine. în oraș. Dacă vrea să participe și el. Da, vrea să participe. E inconștient că poate să pierdă. Bă! Am luat și trapele vieții. Asta înseamnă să spamezi pe E. De ce-au pus apătrat? Wow. Bă, cu cel mai mare glider pe care l-am și... What? De ce am murit? Mi s-a bubuit gliderul. Eu cu cel mai mare glider fac ăsta. Marmelin. Nu, bă, eu mor. Hai că până vine el, tu poți să pui direct mașina în cale. Nu, dau back, bă, dau end, adică Nu. rebelion. Păi el nu vrea să joace. Ba da. Păi și atunci... Hai, dă-i mai end, hai, dă-i. Am câștigat! Yeah. Hai că am câștigat dacă e. Prima dată în viață ta când câștigi ei. Andrei, că iartă. Hai. Bună, Marmelin, ce faci? Vezi că e fata. Fac bine. Bă, unde e harta, mă? E fata, bă, aveți grijă cum vorbesc că. Da. Mult gândit. Hai, bă, să modific ceva super important. Bă, unde e harta? Ce? Vorbește-mă frumos cu fata. Asta, bă. Ala e. Ce? Ce? Bă, nu! Eu sunt mate din rog. Created by Rebellion, mă. Ok, deci și Rebellion a făcut harta. Bine, Da. dacă participi nu mai primești gift și dacă ești pe locul tăi, îi dau la altceva. E, da, pentru că tu ai creat harta. Și se poate confura și ăla bomba. care, ăla, exact, particip eu și termin, eu, îmi dai tu mie gift. Tu mie îmi dai gift. Bă, mie nu Da, merge da. asta. Păi dacă nu te-ai luat glider. Nu. Dar vedeți, aveți grijă cu Marmelin, că e fata. Bă, zici tu ceva fetei. Da, spune. Zi-mă ceva frumos. Aoleu. Bă, vă zic, bă, nu e fată, mă, stați voi calmă. Mi-am dat seama că nu-i fată, what the fuck. Ce, bă? Ce hartă stricată e? Bă, da, mă, e. Marmelin, hai că e stricată harta. Vezi, până și Marmelin are dreptate. Că nu e stricată. Nu, Bă, nu. dar cum, bă? Dar nu trebuie să mergi direct pe launchpad, dar te terizează lângă launchpad. Ah, Participi luni la o competiție în care poți primi un gift de 500 de V-Bucks. Că ce? Faci de drag. Dacă ești pe locul întâi, Da? ar fi al 11-lea participant, ce zici? Ce fac aici? ce faci, Marmelin? Nu Nu, știi bă. să-l faci? Îl făcui, dă-te naiba de aici de prost, că-l făcui, nu-l făcui. Trebuia să le pui să nu se vadă, bă. Deci trebuia să le pui să nu se vadă, bă. Bă, Ce? eram blocat Ba, în nu. pătratul. Era prea Da, creativ. lasă, nu ai nicio treabă cu mașina. Era... Că pune ceva sus să se orienteze după el. Ne. Eu deja dau Nu, mai aici. vezi, gata. Nu că să... Ne-a Bă, făcut what the mediul. fuck? Ce faci, bă, nu? Nici ăla care a făcut mapa nu știe să joace pe ea? Clar. Ce vrei, mă? Că eu am terminat-o, cred că de 30 de ori, dar vă aștept pe voi. Ia, hai, termină tu Ții acum. minte, că de-abia că a trecut-o și Nu, hai el. că o fac, zici, hai că o fac, nu vă mai aștept. Stop.
Am dat de greșeală în elimination zone ăsta. Hai. Da, bă, deci, Ce mâine ab. da, dar nici nu am început. Deci, acum o fac, nu vă mai aștept. Degeaba zice să vă mai aștept, că nu vă mai aștept. Fii dur, hai, fii dur. Îți dur, deci când ajung la nivelul 10, iau coinul și să termine Nu, game, mă îl las lași, să stai lângă game, lângă Fii dur, coin dacă fii dur. ajungi. fac. Așa. Stau lângă coin, ok. Dacă ajungi bine. Așa, fii dur. Dură-te, mă. Deci Ce-ți faci, nivelul bradere? ăsta E foarte ușor, nu? e ușor, da. Păi nu tu l-ai făcut. Bă, da, păi eu am zis că e ușor. De-aia trecut și. Păi l-am trecut data trecută, l-am trecut de vreo 10 ori, că mulți au Am încercat asta. aproape, era acum aproape. Băi, Georgi, bă, Era dai să mă mor. piciorul. Era să mă mor. Care Nu trecut? era să mă... Ai, de ce nu mai suport, mă, ping-ul ăsta, mă, doamne. Hai, stai ping în continuare ca să putem să trecem la inegea ta. Da, băi, trece-te mea. Rebelion a trecut, o trecut cu jete. Și cu ping nu mă întreceți voi pe mine. Păi, hai. Hello, darkness. Du-te, mă. Mamă, ce bine te-ai dus. Poate fac și cu ping-ul ăsta, mă, 300 am avut. Da, suntem la atac cu bouncerii? Da. Nu știu că Level 5 easy. marmelin noi. Marmelin, tu unde ești? La level 5. Mamă, Marmelin, Nu, de ce mă dă partea asta? distruge harta Marmelin asta, bă. Nivelul 4, bun. Dar bomba, fii atent, ce nu înțeleg eu. Ah. Ăla la bounce, de ce n-ai lăsat direct zâr? De ce ai pus să mergi direct în delta? Mori. Really nigga, Da, really nigga, da. really nigga. Da, și mă, n-ai de că ești enervant. Aleluia. Level la E niște pe ăsta la zi. Hai, că am trecut Marmelin. How I die? E harta mea, dar zic că nu știu ce fac. Bine, mă, nivelul 8. Hai. Iar am murit. Ce nivel ești, Marmeline? Sunt cu tine. Voi ce nivel sunteți? mai știu. Sunt la 8 acum. Bravo. Eu la Acum 4. ești. Eu cel mai slab de aici la... Eu sunt la 9 și nu o să știți cum să-l faceți, că e foarte diferit. Care, mă? Bro, mi se blocă caracterul în trape. Cât de greu să dai fake la trepuri, mă? Mie mi se blocă caracterul în trape. No, nu-i fake la trepuri, mă. Ala. A, nu. La mine. Ia, nu ăsta. Nu, de ce? La ce nivel ești? ăsta? 5, dar am făcut un pic mai ușor, deci ce plăciune. O, chiar că ai pus-o de asta în plus, eu n-am văzut toată faza. Ești chior. Bro, mai am puțin fac. Ce faci, mă, că eu am un termin harta, bă, bradere. Da, bă, mă. Ti minti. Da, iau coinul să termine sau vă aștept? Mi minti. Hai mă, că eram și eu aproape terminam. Vă aștept, bă? Așteaptă-mă. Da. Bă, hai, frate. Minutul 6 de nivelul 5, știți? Am de prosut. Știam, Bă, mă. 6 minute am făcut toată harta, nu recurring. Da, mă. Mersi. O făceam mai... O faci mai repede, mă, dacă nu știi să fac. E easy să fac. Mai ales dacă faci tu. Da. E spaletă. Am? Level 6. Nu-mi place foarte așa. Da, nu mai da, bă, băiatule, Hai, cine bine sentry. făcut asta, zi. Bă, dar la 6 ce trebuie să faci? Bă, la 6 ce trebuie să faci? Așa, să te dai cu finger-ul pe partea aia și după să... Dar pe eu n-am niciun pinoc aici. Oh. Păi suntem cam 4 persoane, știi, și mapa e gândită doar de un player, știi? A, nu Că mă mai oricum. locurile. Locurile, n-am la melele mici.
Nu mai e nicio lamă pe aici. Nu mai e nicio lamă pe aici. Mașina pe fundal, probleme tehnice. Le deschis eu și luai tot din ele. No, iau lasă coinul ăla. Stai mă că aștept pe Nu la, ăștia. nu la. Să nu iau. Level 9, easy. Ce să mă fac? Să treci. Ah, lol. Bomba, cât la sută și tu ce? Bă, păi și cum dracu? Ha, bomba. Am mă uit. E aproape jumate. Mai așa cât? Așa zic eu. Da, doamne, lasă-mă naibii, am crezut că mă interesează, e la jumate. 1.000.000, doamne, 1690. Marvelin, cum scăpăm de aici? Să zici la nivelul 9. Ah. E un obiect micuț, e un obiect mai micuț așa ascuns pe acolo, nu-i foarte mic, dar e micuț și trebuie să treceți printre orele așa. Cum ai murit? Rebelion. Mă spawnai sus pe cer. Ah. Eu m-am omorât să mai fac încă o dată nivelul 10 până terminați voi. Mă, cum să faceți 10-le? Că eu nu știu. Easy, stop. Dar tu ești la 9. 9-le. Pe ce? 9, deci iei un propomatic de ăla și cauți un fel de cord, nu știu exact ce e ăla. Bă, și Ei, cum să acolo. trec range-ile? Și treci pe aici. Așa, bravo. Și acum trebuie să faci jump-urile astea. Am nu prea în față, Bă, aici. mi-a luat țeapă. Ce? Ce am luat acum? Dar nu mai e propomatic Salut, rebelion. Cum să nu mai fie, mai e? Ah, bun. E ușor. Bă, dar cum trec prin ăsta, mă? Dar ce n-ai băgat voi infinit? Bă, prost cu propometicurile ăștia. Cum intru prin ăsta? Trebuie să dai click stânga să copiezi, să te transforme într-un obiect. Da, mă, dar nu pot să trec de un lemn de aici. Păi, da, dar în ce obiect te-ai transformat? În frunză. Nu, dar nu e bună frunza. Caută că e un obiect ascuns pe acolo. Eu știu care e. Știu că știi. Știu care e obiectul. Prin ce Știu că parte? știi. Ah. Că puteam câștiga de mult. A, păi dacă era așa și eu câștigam de mult dacă știam obiectul. Câștigă ăsta, au plecat cu avionul, băga și piciorul. Gata. Bă, nu pleca, mă, Marveline, lasă-mă și pe mine să văd și eu mapa. Bă, și ați zis că nu vă duc. Marveline, pleacă cu el. Bă, taci, mă. Oricum nu cred că o văd nici coinul. Dar nici nu e asta, dar mă rog, am. Coinul e acolo, o lecuță mai sus. Ia-o și pe mine, că am făcut și eu, hai. Ia-o și pe mine, mă. Am făcut a doua oară. Marveline, hai după mine. Marveline, hai după mine. Nu mai putem termina harta, că s-a aruncat avionul. De ce ai fi aruncat avionul în puii mei? Aoleu. Riri. Hai, mă. De ce s-a întâmplat? Ați luat coinul? Nu jucăm un endgame. Ziceți-mă. Nu mai, bă, băieți, eu am ieșit. Baftă-vă. Dar nu joci endgame, bă. Nu mai, gata, am Da, ieșit, foame. mor de foame, nu mai pot, gata, cât John. Hai, v-am lăsat. Închid și live-ul. Da, o luam antrenamente acum, v-am lăsat baftă. Cam sală. Ok, da. Hai, pa. Cam atât, băieți, cam atât, băieți, și cu acest live am fost terribil, dar voi trebuiți. Baftă-vă, hârți.